Bine ați venit la tutorialul nostru! Eu sunt Valentina. Iar eu sunt Alexandra. Bun, în acest tutorial o să vă arătăm cum să facem protector pentru igliță. Ok. O să avem nevoie, facem ale bivali, așa, cum se zice. Avem nevoie de o igliță. Noi folosim Iglițe de fier. subțire de fier. Așa, Și elastice. elastice de diferitele culori. Așa, bun, deci să începem. O să luăm un elastic, îl punem în forma S, tragem de aici, punem iar în forma S și îl punem pe degetul mare. Mai luăm un elastic și punem Cum, pe așa trei tu? degetele. No, vai, Vali! Cam... Yes. Așa, ok, bun, și acum trecem elasticul de dedesubt pe deasupra. Mai punem încă unul tot la fel, nu? Nu, adică da, tu da. Adică așa, înțelegeți voi. Hai că suntem nebune rău, Vali. Bun, introducem aici și ni s-a format un triunghi. Un triunghi. Introducem iglița ucigătoare. Cam așa? Da, cam așa. Cam așa. Și acum. așa. Așa. Mie așa mi-e ieșit. No, bun. Și punem în iglița între degete. Cam așa. Cam așa, Uite exact. așa. Da, na. Nu acolo. Așa. Așa. Și bagi iglița pe acolo. Așa, na, bun. Uite Acum așa, luăm un domnule, elastic uite așa. și punem peste tot. Și pe iglița. Așa. No, și trecem. Vă zic drept, e foarte, foarte complicat. Bun. Continuăm așa până ajungem la ce vreau să zicem, la măsura potrivită, măi, oameni buni. Deci suntem crazy, v-am spus. Deci nu râdeți de noi, că suntem foarte crazy. Ok. Așa ne-am născut noi din Da, fire. deci asta e viața. Trebuie să vă obișnuiți. Așa. Și avem fiecare câte un canal. Da, al meu e Ghișa Cătălin. Îmi pare rău pentru nume, al lui taică meu și nu știu cum să-l schimb. Așa, iar el e... Valentina Valtizan, deci vă aștept și pe canalul meu. Acolo am postat diferite videouri ca să faceți brățări. fundițe, chestii, lucruri, Da. socotele, așa. Eu am postat normal. Eu am postat doar 2 videouri pentru că nu am timp. Pentru că sunt obsedată de școală. Da, nu mă judecați. Iar eu am prea puțin timp pentru că fac și un sport, dar am și școala și normal, în 2 zile nu Și prea am pot. postat la început, în vară, că eram înnebunită după chestiile astea. Și acum sunt înnebunită, recunosc, dar nu am timp. Și chiar am uitat din majoritatea chestiilor. Și cam așa mi-e și mie deocamdată. Așa și mie așa. Așa. Bun. Și o să continuăm așa până la măsura dorită, parcă nu? Da. Așa. E destul de... Nu e chiar complicat, dar e destul de... Mai e una. Dar dacă aveți experiență cu aceste elastice, vă este super rapid. Da, și scuzați pentru vocile care se aud din spate de bebeluș, pentru că e surioara mea, pentru că trebuie să filmez cu ea, ok? Deci, fără supărare. De-abia am reușit să ieșim din casă, deci... Da, deci cred că este un miracol. Da, miracol de... Ce zi azi? De 18 octombrie. Nu, e duminică. Da, e duminică, miracol de duminică, mi-am uitat, scuzați. Aoleu, n-a fost la biserică, dar lasă că avem aici biserică. Da, nu-i bai. Așa, deci... Îți spune și lui doamna de religie. Așa, na, bun. Și doamna de religie, dacă ne vedeți, vă rugăm, am fost. Am fost, numai că am venit foarte devreme, pentru că, da, am fost. Am fost acum, ieri? Am fost? Am fost. Cred că observați că suntem foarte glumețe. Valentina, ce idee mi-a venit? What? Ne facem canal. Chestii gen provocare, răspunsuri, întrebări, chestii gen. Așa, bun. Cred că o să-l facem. Fiți atenți, deci la... Da, să postăm pe internet. Bun, la 15 abonați, hai să nu fiu chiar așa de... Așa de rea, așa. La 15 abonați o să ne filmăm mâncând o lămâie întreagă. Așa? O lămâie? Da, o lămâie. De acord, deci dacă voi fi bolnavă și o să-mi fie foarte greață, recunosc, o să-mi iasă. Bun, deci la 15 abonați, că n-am zis 100 sau 500 de așa, că e deja prea mult. Da. Hai să o lăsăm la 10, că așa... Hai la 10. Bun, eu am până acum 4. Eu am 2. Eu am 4. Care habar n-am, nu știu cine sunt. Eu cred că e un coleg de-al meu și maică mea. Eu cred că nu, maică mea nu, că n-a intrat. În fine, ce contează. Uite că mi-a ieșit. Ale. Oh, ce mișto e. Ai făcut mai mult.
La mine așa mi-a ieșit și la alea a ieșit mult mai mult. Așa, bun, și cred că deja v-ați plictisit de noi nu de voi, pentru că îmi place chestiile astea. Așa că... Ah, da, pagina de Facebook, dragă, cu elasticele. Da. Așa, deci pagina mea de Facebook este accesorii din elastice ale Made Făgăraș, iar a ei este accesorii din elastice Făgăraș. Așa, acolo să ne găsiți aproape toate chestiile care le-am făcut. Da. Aproximativ toate. Da. Acolo v-am lăsat, mi se pare că și un video. Eu nu, așa. Ba da, ai lăsat și tu. Da, am lăsat. L-ai lăsat pe canalul tău. Da, am lăsat. Pe pagina ta. Acolo ne puteți... scrie mesaje, întrebări, orice. Da, în secțiunea de comentarii, așa că vă așteptăm și acolo. Comuri sau mesaje, egal. Și să nu uitați de like, normal. De share. Da. Și de vestitul coment. Da, normal. Da. Fără coment și fără like și fără share nu e viață, domne. Bun, deci mă scuzați cu chestia asta, mașina asta. E cam... Mă scuzați, dar se pare că ziua de duminică nu e așa cum mi se pare. Băi, omule, poți să... Oi, urechile mele! Eu Dacia Logane și mi se pare că e ceva din epoca trecută. Da, e mișto. Recunosc și am și taică mi-a avut una și... Da, când au apărut. Da. A fost cea mai mișto. În secolul I. Nu, a fost în secolul 20. Știu, dragă, făceam și eu mișto. Hai, măi, nu mai fi așa. Noi am fost prin secolul 20 născute. Da. Așa că... Da, și o să facem un video cu chestii despre noi, adică câți ani avem, de unde suntem. Așa. Ne-am descoperit... După aia, ajută-mă, Ce am descoperit? Am văzut, ne plac foarte mult videourile Aliciei, așa. Alicia Homedaim este o fată chiar foarte, foarte talentată. Și mai are Alicia și eu recunosc că câteva chestii din elastice le-am copiat de la ea și eu încep foarte bine, scuze, doar că mi-a plăcut foarte mult și na, dacă îți place, faci, nu? Da. Și în plus ea face lucrul ăsta pentru a arăta celorlalți, ca noi, amatori. Altora. Așa. Ce lucruri poate să facă ea și să ajute să facă acele lucruri. Bun. Alicia mai are încă un canal. Cred că lumea știe deja, dragă. Alicia Craft. Da, Alicia Craft. Vă recomandăm pentru sănătatea dumneavoastră să mergeți și să vedeți Singuri. Nu, să vedeți videourile de la noaptea târziu, să aveți puțin amuzament în voi și după să vă uitați la noi. Așa. Ca să fiți și voi amuzați ca noi, că altcumva nu se poate, deci nu se poate, oameni buni. Așa. Să vă uitați la Tequila. Da, Tequila, logic. Bianca, la It's Anca. Da, cine mai era? David Alexandru, care face video. Daniel Pârvan, super mega tare, așa. Anne Marie. Așa, și mulți alții care sunt niște vlogărești. Udi Popa. Așa, și care n-a mai postat de mult. Dar eu nu mai știu. Că nu m-am mai uitat de mult. Bun, și eu l-am terminat. Eu cred că la mine e de ajuns pentru că uitați. Ok, și acum îl închidem. Când îl închidem, băgăm toate elasticele pe el. Bun, cred că o să-l încărcăm astăzi și o să intre pe YouTube mâine. Pentru că merge foarte, foarte, foarte încet. Așa. Nu prea, mie mi se face în maxim 5 minute. Hai că vedem noi cum facem. În fine. Deci, mulțumim că ne-ați urmărit tutorialul. O să îl postăm pe canalul dânsei. Da, Ghișa Cătălin, așa. Și vrem să facem o prezentare. Cătă, hai aici. Hai, Cătă, hai cu noi. Stați așa să vă arăt. Da, stai acolo, nu stai acolo, Cătă. Ia fiți atenți. Ia uitați. Acesta este specimenul. Zi, Cătă, zi, what?